Cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-un văd în ograda mănăstirii tineri, prunci și să aducem laudă lui Dumnezeu. De fiecare dată să ridicăm mâinile la cer, să-i mulțumim lui Dumnezeu că se săvârșește Sfânta Liturghie așa cum se poate, dar cei care au credință vie în Dumnezeu se văd astăzi. Cei care urmează calea lui Dumnezeu, poruncii lui Dumnezeu și au trăire și își caută frumos de suflet, m-am uitat la răbdarea dumneavoastră. Înseamnă că totuși Dumnezeu, să nu uităm că trăiește milă și iubire. O să vedeți cum va trece această pandemie. Hristos, Dumnezeu, Preacurata Maica lui Dumnezeu, să vă păzească, să vă ocrotească și toți cei care din binecuvântate pricini n-au reușit să fie prezenți, fiind în grea suferință sau încercări, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în această sfântă binecuvântată zi, să vă ajute Hristos Dumnezeu.